Lăudați să fie Domnul. Lăudați să fie Domnul. Ar trebui să strigăm mai tare. Că alții care vin aici și se bucură în felul lor, cred că să zguduie și geamurile. Haideți în seara aceasta, pentru că suntem în prezența Domnului. Și Dumnezeu lucrează așa de minunat, avem aici cântăreți. Frații s-au ostenit ca să cheme, să vină atâta drum. Și noi vrea să ne bucurăm în prezența Domnului. Amin? Amin? Lăudat să fie numele Domnului. Slăvit să fie numele Lui. Îi dăm slavă lui Dumnezeu că merită. Lăudat să fie Domnul. Știți că prin laudele care noi le dăm Domnului se mărește sfințenia lui Dumnezeu. Lăudat să fie Domnul. Lăudat să fie Domnul. Și vreau în seara aceasta ca numele Domnului Iisus să fie înălțat. Aleluia! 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 Shalom Rekana Managa! Gloria Duhului Sfânt! Shamana Kome Nagadie! Aleluia! Roberto Friber Nekano Menagado Cement! Aleluia! Prezența Domnului e aici! Elobrie Sibrene Kome Nagado Cement! Aleluia! Trăiască Duhul Sfânt! Aleluia! Aleluia! Mărit să fie Domnul! Am stat și m-am gândit pe bancă ce aș putea să vă spun în scurte cuvinte. Pentru că Dumnezeu ne-a binecuvântat cu frații în seara aceasta, care Dumnezeu să-i folosească cu mare putere. Și mă bucur pentru fratele Florin, Domnul să-l binecuvânteze. De câte ori a fost la noi la Pâncota, ne-am bucurat atât de mult. Dumnezeu a făcut minuni. Slăvit să fie Domnul. Și cred că și în seara asta Dumnezeu are putere să facă minuni. Gloria Duhului Sfânt! Gloria Duhului Sfânt! Gloria Duhului Sfânt! Și cerem în seara aceasta pe Duhul Sfânt să intre la lucru, fraților. Biserica lui Hristos trebuie să fie autorizată cu puterea lui Dumnezeu. Amin? Amin? Dumnezeu are nevoie de oameni care să facă prin ei semne și minuni. Dumnezeu asta vrea, ca să fim biserica care Dumnezeu a lăsat-o. Biserica aceea în care se duceau doi câte doi, scoteau draci în numele lui Iisus, oamenii se vindecau și în casa unde intrau ei, rămânea pacea lui Dumnezeu acolo. Slăvit să fie Domnul! Ne rugăm în seara aceasta, pacea lui Dumnezeu să rămână în locul acesta. Amin? Lăudat să fie Domnul! Și aș vrea ca cu ajutorul Domnului să citesc un verset de unde frații au citit. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din cerul, nici Fiul, ci numai Tatăl. Vă întreb pe dumneavoastră în seara aceasta, dacă numai Tatăl și Fiul cunoaște despre ziua aceea, dar mai avem pe cineva care face parte din Trinitatea lui Dumnezeu, care în Scriptura nu arată că El n-ar ști despre ziua aceea în care Domnul Iisus Hristos are să vină să-și iei mireasa de pe pământ. Aleluia! Spune că Duhul Sfânt va lua din tainele lui Dumnezeu și ne va descoperi cui? Nouă, bisericii. De aia spune că o biserică fără proroci este ca un cal fără frâu. Și în seara aceasta ne rugăm ca Dumnezeu să ne vorbească și prin Duhul Sfânt. Aleluia! Aleluia! Pentru că însăși Duhul Sfânt va lua din tainele lui Dumnezeu ascunse și va descoperi bisericii pentru ziua aceea. Voi nu mai sunteți în întuneric, nici fie ai nopții, nici ai întunericul. Și sunteți fie ai zilei, slăviți să fie Domnul. Și dacă suntem fie ai zilei, ceasul acela nu va veni peste noi ca un ceas al neașteptării, ca celui care nu veghează. Dumnezeu ne vorbește în vederea aceasta. Să prețuim pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care ne l-a dat pentru ziua răscumpărării. Și atunci ce fel de oameni trebuie să fim noi pentru așa zi măreață când va veni Domnul? Cuvântul Domnului arată, niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură. Să nu tristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care vi l-a dat pentru care zi? Pentru ziua răscumpărării. Slăvit să fie Domnul! Voi nu vreți să fie slăvit Domnul? Slăvit să fie Domnul! Aleluia! Și mai bine! Lăudat să fie Domnul! Mărit să fie Domnul! Aleluia! La cadrul șevanie! Doamne, lucrează la caracterul nostru! Lucrează la vorbirea noastră! Buzele noastre și limba noastră să te laude pe tine! Amin? Aleluia! Frații au spus aici că înălțat să fie cine? Domnul! Domnul să fie înălțat! A Lui să fie gloria! A Lui să fie slava! El obre ca nume el si vede. Va veni ziua aceea și va fi fericit de cei care sunt gata
pregătiți pentru acea zi binecuvântată de Dumnezeu. Va fi o zi pentru unii de necaz, de suferință, iar pentru unii va fi o zi de bucurie și de slavă și de bucurie în Duhul Sfânt. Lăudați să fie Domnul! Frații mei, haideți să ne pregătim pentru Împărăția lui Dumnezeu. Haideți să ne pregătim nopțile acestea să fie nopți binecuvântate de Dumnezeu. Ne amintim că nu aveam atâta confort și scaune care să stăteam poate și pe jos la rugăciune, la stăruință, era vatră, dar vatra aia era undată cu lacrimi. Astăzi Biserica lui Hristos nu mai are lacrimi. De ce? Nu v-a spus întrebarea, fraților? Haideți să ne pregătim, să cerem de la Dumnezeu putere, să fim plini de Duhul Sfânt. Amin? Lăudați să fie Domnul! Lăudați să fie numele Domnului Iisus! Domnul Iisus e prezent aici. Cred că în seara aceasta va lucra cu mare putere. Alobria simene come la gadul semenie. Știți ce mi arată Domnul? Domnul și-a făcut prezent aici. Și Îngerea Domnului este aici. Și alobria ca nume la gadul semenie. Aleluia! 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 Mă rog înaintea Domnului ca să vă deschidă ochii să vedeți că e aici. E prezent aici. Lăudați să fie numele Lui. În seara aceasta vrea să te descătușeze de povara păcatului. Vrea să te descătușeze de povara fără de legii. Vrea să te descătușeze de ceea ce tu nu te poți deslega. Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, are putere să lucreze. Aleluia! Aleluia! Măriți să fie Domnul! Măriți să fie Domnul! Aleluia! Salobria comene ca nobia simenegat. Aleluia! E Domnul la lucru aici. E Domnul în adunare. Aleluia! Aleluia! Văd Îngerul Lui aici prezent. Aleluia! Pregomenii a fiul de crania vala sabrava. Azobre comena ca nobia simenegat. Vicoro verneca do semenegat. Avarto veras! E vino fino de Gabriel! Aleluia! Aleluia! Martori e Duhul Sfânt! Șamanagobi o stigre di come nagat! Aleluia! Sabrania fira negato velt! Cerem pe Domnul seara aceasta să lucreze El prin puterea Duhului Sfânt. Dacă ești bolnav, te vindecă. Dacă ești chinuit și n-ai liniște și n-ai somn, El te eliberează. Și în seara aceasta de aici, mă rog înaintea lui Dumnezeu să pleci plin de Duhul Sfânt. Aleluia! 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 Shalom economio simenegher. Aleluia! Domnul e prezent aici. Doamne, fă numele de slavă. Aleluia! Rabarna cobia stimne de God. Aleluia! Haideți să ne ridicăm înainte Domnului Iisus. Măriți să fie Domnul. Măriți să fie Domnul. Am făcut câteva rugăciuni, dar haideți să ne rugăm din toată inima Domnului. Vreți lucrul acesta? Aleluia! Și să ne rugăm pentru cei nemântuiți din Siria. Amin? Domnul să-i ducă la pocăință. Slăvit să fie Domnul. Și apoi Domnul să-și facă lucrarea El mai departe. Amin. Tatăl nostru veșnic și Dumnezeu de slavă. Iată-ne înainte Sfință Viitoare, venim, Doamne. Te rugăm, ascultă-ne din cerurile Tale prenale. Printr-o mână binecuvântată, revarsă-ți har, revarsă-ți îndurarea, revarsă-ți binecuvântarea peste locul acesta, peste fața aceasta. Lăudați pe Domnul. Aleluia.
Viața